Брат, ей, спортец, дебилы! Hai, brate, mă așa, Hai, Iuri Boică! Nu te așa ca trășești. Ia mai cordează, dar vă două Ia ochi. uite fără. Ia arată stoici ai tu. Poate nici o pulă. Vărul, ia arată stoici. Ha! Ha! Șef! E pentru că casai mâine. Alte jos, doi! E pentru că casai mâine închis, doamne. Iura, ia cu cotul, ne-a plăcut cu cotul, pe zi. Cotul! Dar cioare, scoală cioare de cu cotul. Așa de Ia, jos? dă-i! Așa că srup în masa, nacu, dar... Nu! Așa se face. Da, Așa e dinainte. ia fute o stoică, Iura. Nina, ce în meza, știi? Nina, vieți? E văd. Fut-l! Jack Norris. Ia ce udara Jack ai, Norris. ia Iura mai dă-i, ia-i bal și udara ai. Dă Iura. Mai tare, Iura. Mai tare de... Так что cu vă voastră bată. Da, dar n-ai treabă. Nu mă duc ca leșin până și-a dă măcar la pui, na? E să-mi închis mâine mi-a stă. Să gheba băi să tăiască codurile, blea. Se futură. Eu cu fașele. Faci ca ghipardul. Iura, dă-i cu cot așa în cioară, cum îi dai. Ei, dar nu mai poate, da. Cu ciorul în stâlp cealaltă. Eu ești în braț. Dar mă nu forma vă cliceate, dă-l în